îmi doresc să fiu cea mai bună televiziune din Iași, alături de alte televiziuni. Bineînțeles. Și așa va fi. E discutabil. Să sperăm. Pentru că toate se raportează la bani, Corect, la susținere economică. Sigur. Se mai raportează și la bunul simț care te naști cu el. Exact. Contează bunul simț în, aluatul pe care îl preia antrenorul și din el construiește un mare sportiv în box. Sigur că da, sigur. Este obligatoriu. Câți dintre luptători, câți dintre performeri au provenit din familii Nevoiași. de intelectuali și câți din familii nevoiași? Așa ca raport mondial sau național, nu neapărat din ce știți. Da, nu știu că au fost mari boxeri, dar nu din afară, nu adică din România. Un profesor universitar își dă copilul la box? Știu că, apropo, nu cunosc numele acelui, a fost o boxer din Uniunea Sovietică, cam de vârsta domnului Kipirog în box, domnului Broșteanu în lupte. A fost un boxer, mare boxer al Uniunii Sovietice, nu știu numele, care tatăl lui a fost profesor, fizician, la Universitate în Moscova. Și lui a plăcut boxul și a fost campion european, campion mondial, acel sportiv. Am înțeles. Deci au fost și excepții. Adică nu e obligatoriu. Eu când am acceptat copilului meu să meargă la karate, m-am gândit să fie o formă de a se apăra, de a se educa, de a se impune și de a-și forma un anume caracter. Sigur. Dar m-am gândit și la faptul că nu o să fie, cum se cheamă, la palmele străzii, ca să zic așa. E asta o atitudine? La propriu, la palme. La propriu, da. Ei, uite că s-a întâmplat. Ceva vreme în urmă, un tractorist a ieșit și a bătut niște copii în parcare și un pumn le-a dat și copilului meu. Și legea n-a intervenit, dacă el ar fi fost un sportiv. Eu cred că dacă copilul dumneavoastră, e bine că n-a ripostat. Adică deloc n-a ripostat. Era bun dacă dădea cu piatră? Nu era bun. Nu, poate că e 13 ani. Nu. Deci eu zic că a riposta... Deci violența la violență nu este indicată. Adică bun, dacă un matur agresează un copil, aici, dacă erai acolo, ca și sportiv spun, nu l-ai fi prins de... Poate și o altă atitudine, cu siguranță. Îl prindeai și nu să-l boxezi. Cu siguranță, că dacă dați un pumn, îl puneați la punct. Nu știu, nu este o metodă de a răspunde violenței cu violență. Nu cred. Dăm așa Am senzația totuși că mulți părinți își lasă copiii la box sau la un sport din acesta de formare fizică, tocmai în ideea de a se putea apăra. Ne putem apăra și prin a comunica cu acea persoană, prin a face un pas înapoi, adică nu cred că neapărat, nu știu. Eu am făcut discotecă ani în urmă, dacă mă aduceți aminte. Da, sigur că da, cum să nu. Era un cenaclu Columna și făceam discotecă în diverse locații, pe la Tursul de Construcții, pe la BTT. Fostul. Actualmente hotel. În scap, așa. Și veneau unii, nu erau neapărat sportivi, deci eu nu fac trimitere, veneau unii copii, mai puțin educați. Mai puțin educați. Corect. Da, și făceau niște caterinci pe acolo, am primit chiar și niște palme, am avut chiar și un proces din senin, pentru că ceream bani la intrare pentru bilet. Normal, ca să vă scoateți cheltuielile. Dar era meseria mea, eram plătit pentru funcția asta de metodist. Eu cred că acei copii, care au făcut sport, care sunt violenți, eu cred că ar trebui să fie ajutați de familie, dacă nu se poate din cauza familiei, de școală, de cei din lumea sportului, din cei din lumea, poate alternative și muzicale, deci societatea în general trebuie să-i ajute cumva. Și dacă un copil de ăsta ar intra pe mâna dumneavoastră, ca și antrenor, ca și președinte al clubului Surcică, antrenor, l-ați putea schimba? Eu cred că da. Dându-și exemple. Uite, asta ar trebui să fie țelul dumneavoastră. Da, sigur. Să schimbați toți acești copii ai străzii, să încercăm toți. Să faceți din ei oameni. Domnul Frăsile, toți, nu eu, toți. Nu, preotul, medicul, profesorul, domnul Frăsilă, domnul X, domnul Y. Familia. Nu neglijăm familia. Da, nu, în primul chiar familia. dacă ei sunt mai mult ai străzii și poate cine știe din ce familie provin. În primul familia. Dar trebuie să... Împreună cu cei pe care am anunțat mai înainte, trebuie să ajutați, pentru că de fapt noi ne ajutăm pe noi. Nu ajut pe acel copil de fapt. Ne ajutăm pe noi. Vom fi feriți în viitor de a nu ne crea el probleme nouă. Forța pumnului unui boxer pleacă de aici? Sau pleacă din mărimea? Eu cred că atitudinea boxerului în ring, atitudinea pleacă din, în primul rând, din suflet, inimă și creier. Din suflet te gândești că îl lovești pe cel la knockout și nu se mai ridică de jos. Boxul profesionist nu te pune în situația să... Mulți spun că asta ar fi scopul și de fapt ăsta e scopul, domnule, să pui jos adversarul, dar de fapt... Knockout-ul înseamnă că își pierde conștiința. Câteva secunde, 10. Dar observa că după ce se termină meciul, sportivul care a provocat knockout-ul adversarului
merge frumos la el, dă mâna, se îmbrățișează. Am înțeles. Dacă mai are cui să-i spună. Dacă mai are pe ce să îmbrățișeze. Nu ți-a fost frică de knockout? Tot timpul mi-a fost frică. Ai avut vreodată Cine spune ca sportiv, sau chiar și nu dacă nu e sportiv, că nu e frică în viață de ceva anume, înseamnă că minte. Pentru că atunci când un boxer, și nu, ați boxat câți ani, domnul Turcic? Nu prea mulți ani, că normal se pune calitatea, nu cantitatea. Am înțeles. Da, ca Cu cine am intrat în ring? Ați avut oameni grei cu care v-ați luptat? Care au performat? Grei ca performanță, spuneți dumneavoastră. Da. Am întâlnit sportivi care, Badea Bogdan, care tot fel, el a fost primul, înaintea lui Doloftei, a fost primul care s-a dus în Canada în 92. A fost la mondiale, a fost boxat. Da, am boxat cu el. Din nefericire, m-am învins. Nu contează, dar nu te-a Nu am pus pe jos. din sport? Nu, că am știut să fug. Am înțeles. Deci, Cum e, jocul de glende? Sau exact, cum e la boxer? elegant, da, ca și casul Sclei. Fugeam în jurul lui. Când ați învins în 96, da. ați învins la puncte, nu? Pe cine ați învins? Pe un boxer din generația lui Doroftei, lui Leu, lui Vaștag, Velea, din Tulcea. Cred că am auzit. Velea. Este un boxer care s-a și a boxat mult în Germania, ulterior, după Revoluție. Eu cred că a fost un meci greu. Unde ai avut loc meci? La sala sportului. Aici la noi, la Iași? Da, sigur. Nu vreau să cred că... Era plină sala? Erau mulți Au fost. Nu știu, că dătea emoții câte aveam, nu mai conștientizam. Un boxer are și emoții? Bineînțeles, e obligatoriu. Din cauza publicului sau a knockout-ului care poate să-l lovească? În general, și din cauza adversarului, și din cauza publicului. Mai ales din cauza publicului că ești în Iași, adică eram la mine acasă. Și emoțiile sunt duble. Dar publicul e favorabil când ești acasă. Da, dar totuși ai emoții. Te gândești, Dumnezeu, să nu dezamăgesc. Da. Cumva. Familia? Sunt însurat, nu am copii. Și doamna acceptă... Este acasă... Acceptă profesia? Profesia, da, bine. Acum de președinte a unei asociații altceva. E prea pompos. Când erați pe ring... Noi am pus tot după. N-a avut ocazia să cunoască sentimentele... Pentru că noi am văzut niște filme americane, cred. Da, știm, acolo ce mai iubește cu Paul Newman. Da, filme în care efectiv emoția era a telespectatorului, a omului de la cinematograf. Foarte mare emoție, pentru că am văzut oameni care n-au mai boxat nu știu câți ani, bine, sunt povești, dar povești făcute pe realitate. Exact, din fapte reale. Sigur. Și-au revenit ulterior și-au învins, și-au devenit campioni, și-au luat din nou centura mondială. Sigur. Sunt exemple de viață. Ar putea un om consacrat, să spunem, care a mai abandonat cumva activitatea sportivă. Să revină după vreo 10 ani în România? E posibil așa ceva? Dar să nu aibă pretenții la... Doroftei acum mai boxează? Nu, are o vârstă. Acei oameni, chiar și Doroftei. Bun, dar dacă Doroftei vrea peste 5 ani să lupte pentru centura... Sigur va face viața un chin acelui sportiv care va boxa, dar eu zic că nu cred că ar mai avea totuși puterea la acea vârstă să se impună. Dar ce vârstă are Doroftei? Vreo 41, 42. Poate să pună cu acel adversar la egal. Deci, dacă are numai 30, sigur are un plus, și mișcarea și picioarele. Un suflet tânăr, zic eu, în teorie, e vorba de vârstă, adică ar face față acelui sportiv, dar nu știu dacă l-ar și învinge. Am înțeles. Poate fi o excepție, ca Foreman. Foreman, la 46 de ani, e și campion mondial. Este o excepție. S-a bătut cu un adversar care avea 20 de ani, putea să-i fie tată. Da, și risca foarte mult, pentru că știu că a fost o întreagă poveste despre tinerețe, care înseamnă și putere mai multă, și mișcare, și dinamică. Sigur. Ei, dar cel mai bătrân a avut creierul și mintea. Exact, sufletul. Da, sufletul. Și poate că l-a lăsat să câștige cu puștiu, ce domnule, e un mare campion și am oarecare respect. Poate să fie și asta un motiv? Nu cred, la miza care e în joc. Nu știm. Ce premii? Poate prea mare respect. Câți bani ați câștigat când ați... La noi în România nu este... În România se dau premii? Sincer, se dau... Premii modice, domnul. De ce nu se poate... De centură la box profesionist în România? Trebuie să fie un premiu ceva. Totuși, eu ce zic eu, ca și bani, stăm mai prost la acest capitol. Noi, sportul și boxerii din România. De acord, cât ar putea fi un premiu la un boxer care câștigă o fază asta județeană? N-aș vrea să spun că ar râde... De ce nu? Lasă știe, pentru că miza boxului nu este... Să vă dau un exemplu. În 1996, când eu am ieșit campion național la box profesionist, am primit la acea dată, în valută, cam vreo $200. Și vi-au dat chiar dolari? Aba era în 96. Nu, a dat lei, dar zic ca și transformat. Da, deci $200. Eu zic că e o sumă foarte mică, modică. Având în vedere că
toată viața sau câți ani mulți Da. ați muncit să vă... Da. Dar nu, cred că... Dar financiar nu sunt. Financiar. Eu cred că microbul sau sportivul nu o face doar pentru bani. Doar dacă vorbim de Nu, în primul rând face pentru... Canada, de box profesionist sigur, afară, sigur. acolo... Da. Germania, în Europa. Germania. Exact, unde a fost Altioa Mihaileu. Câți bani ar putea să fie afară? Poate să fie câteva sute de Păi mii, să vă 100 spun, de mii, eu vă dau un 200 de exemplu de la fratele meu Vasile Sucică, Da, care e în Spania. Dacă câștigă un... El la 33 de ani a boxat cu diferiți campioni mondiali europeni. Pentru titluri mondiale. N-a reușit să-i învingă pe acei oameni. Dar el... A jucat pentru centură cu... Da, se poate verifica. Asta înseamnă mare lucru. Dar Curaj. centura mai mică, nu centura mare, cum